Întorși de la munte, dinamoviștii au rămas cu gura căscată și au găsit mașinile înzăpezite și înghețate tun în parcare. Îndoia a fost fruntaș la dezăpezit. Hai bă, Molinero! Ce faci, mă, Molinero? Nici la București Molinero n-a scăpat de gura lui Îndoie. Normal, tu nu compri o mașină mare, frate. Ce vrei să fac o mașină mică? Haide, mă! Molinero e un bun coleg și trebuie să-l dai energie pentru joc. Puștii de la Dinamo 2 au scos pe frații lor mai mari din zăpadă. Îndoie i-a răsplătit cu bani. Buletine pentru voi! La curățat parbrizele a fost cel mai greu dinamoviștilor. Îndoie abia aștepta să ajungă în București, a dat bașii la maxim, cum a intrat în mașină. I miss this music, man.